Banc, e ca un banc. Piesa asta nouă e chiar un banc. Subscribe. Salut, nu știu cum a evoluat treaba asta cu invocarea, dar mersi, I guess. Dar trecând peste asta a apărut omul vostru Rovision sau Brovion cu un nou clip direct scos din cala de bagaje. V-ați prins? Avion, cală de bagaje. Și apropo de rovioane, ăștia care ați văzut avionul din ultima poză de pe Insta, ascuns acolo printre pixuri, bă, aveți vederea destul de bună. O să mai pun un avion în următoarea poză, dar ăla cred că o să fie prea ușor de văzut. Dar acum să vedem câte chestii ați observat voi în legătură cu noua piesă Fire Gang, pentru că eu cel puțin am găsit câte ceva. Da, au scos o piesă nouă, acum în noua lor formație, cu Mădălin. Și nu știu de ce mi se pare că intervalul între piese de data asta a fost mai mic și mi-a dat impresia că nu au vrut să scoată o piesă pur și simplu și mai mult a fost făcută pe grabă pentru a demonstra ceva, cuiva probabil. Chestiile de genul, chiar dacă vor să fie subtile, sunt destul de vizibile pentru public, așa că multă lume s-a prins despre ce era vorba. Așa că să-i dăm drumul la clip sau să ținem un toast cum fac băieții de la Fire Gang pentru că a fost ziua lui Cătălin Talent? La mulți ani, Cătăline! Cred că toți când ați văzut faza asta cu bătutul obrazului, v-ați gândit clar la exploit, posibil un sneak diss pentru el pentru că s-a înturat cu Abi. Asta nu știu sigur, dar eu zic că e destul de evident. Totuși, cred că o să aflăm răspunsul și din partea cealaltă cât de curând, cel mai probabil printr-o piesă. Dar dacă ăsta a fost scopul piesei Tank, mi se pare puțin ciudat ca Fire Gang să facă o piesă atât de repede pe subiectul ăsta, având în vedere că acum o lună ieșea clipul ăla în care stăteau toți în aceeași cameră și încercau să explice că totul e ok. În plus, același semn aș putea să-i arăt și eu lui Cristi Munteanu pentru că face clickbait de ăla nesimțit cu titluri și thumbnail-uri de genul ca să profite puțin de situație. Și nu e prima dată. Au încercat să las un comentariu, dar din păcate am primit ca un fel de bloc ca să nu vadă nimeni comentariul. How dare you? Pentru că probabil titlurile de genul reacție la nu prea mai funcționează și nu mai prind, așa că hai să inducă puțin lumea în eroare că na, așa se face. Tank, sunt ca un tank. Nu mă dobor, băiatul e blindat. Nu scuipa. Ok, bă Shelly, fiecare om are vocal range-ul lui. Cât timp cânti în range-ul tău, nu o să ai probleme și autotune-ul o să lucreze și el cu tine. Dar dacă încerci să cânti prea sus sau prea jos față de scala în care te descurci tu cel mai bine, atunci riști să te auzi foarte, foarte prost. Cum a fost și refrenul ăsta. Sunt ca un tank. În care eu zic că vocal nu te încadrai. Și nu zic că e vina ta pentru că ai piese în care sună mai ok, dar oamenii de pe lângă tine care se ocupă de partea audio, mix, master, ar trebui să țină cont și de lucrurile astea. Nu uita de unde ai plecat. Sunt un ero de la 0. Ok, o să fac o toată proastă și o să zic oh my god, big move. Dar nu, tipul ăla chiar nu înțeleg ce face acolo și care e scopul lui. Cred că își regândește întreaga existență și se întreabă cum cu aia am ajuns într-un clip Fire Gang, cum? Parcă eram de pază la control, acum ce fac aici? Sau pur și simplu joacă un rol de bodyguard, asta ar fi mult mai plauzibil. Ai plecat. Când vine vorba de efort, toată lumea ca pus sub masă. Nu mă interesează, o să o fac până o să-mi iasă. E vorba de principii, muncă grea. Bănuiesc că a fost multă presiune pe capul lui Mădălin, fiind primul lui vers dintr-o piesă cu Fire Gang, pentru că știa că trebuie să vină cu ceva bun și să se ridice așteptărilor fanilor. Și de-aia cred că era puțin încordat pentru că face playback la versurile alea prea forțat. Zici că și-a setat expresiile faciale la 100%. Își folosea toți mușchii feței. Ceva de genul. Când vine vorba de efort, toată lumea ca pus sub masă. Nu mă interesează, o să o fac până o să-mi iasă. E vorba de principii, muncă grea și dedicare. Când urc pe scenă, toată lumea e în picioare. Că n-am niciun regret, sunt bine și nu mă întrec cu nimeni, muncesc în studio și nu mă cer. Nu știi că trăiesc prezentul, rupe Fire Gang-ul. Ce-am făcut, am schimbat iar trendul. În prima parte cântată, e puțin ciudat că seamănă mult la voce cu Exploat, dar în a doua, să zicem că și-a pus amprenta de Mădălin. Trendul, tank, sunt ca un tank. Bugetul clipului cred că a fost destul de mare, bine, nici chiar 100.000 euro de mare, dar au avut bani destui să-l cheme pe Nav sau... nu, e Alex Vela, scuze, trecem mai departe. Lângă ziua trece imediat, în câmp cu ai mei ne dăm iar start. Cred că cele mai bune părți din clipul ăsta sunt astea în care vedem oamenii din spate care se străduiesc să facă convulsii pe melodie.
Și dacă vă alegeți o persoană la care să vă uitați pe tot parcursul clipului, trebuie să fie un moment în care să facă ceva de genul. Sau mai e și tipul ăsta care se plictisește atât de grav încât cască la greu, și la 1.57 altă tipă, și aici îl avem pe un tip care face niște mișcări de Emil Rengle și Salut Ciolpan acolo. Te dai șmecher rău, da, ești un penal. Gami sos, am un haz fenomenal. În sfârșit, de când aștept momentul ăsta în care ochelarii ăia de sudură sunt chiar folosiți ca echipament de protecție, împotriva focului de data asta. În sfârșit, deci, suntem pe drumul cel bun. Doriane, te rog eu, ia exemplul lui Gami. Gami sos, am un haz fenomenal. Atâția trepări se oftică an de an. Bă, Gami, da, el e cel mai mare trapper și de-aia se oftică trapperii, pentru că el a fost primul român care a scos prima carte trap pentru un elev trap, cu o tunsoare trap. Aici o putem observa pe Dora exploratoarea cum mănâncă cu bețișoarele, cum e normal, dar Gami e mai de la București așa și mănâncă direct cu furculița. Să fie primit, pe story pui profit. Da, ești un falit. În por la mamaia e petrecere. Bă, Gami, cine s-a ocupat de versurile tale nu știu, dar să-mi spună și mie unde ați văzut voi port în Mamaia, pentru că eu de câte ori am fost acolo, nu l-am văzut. În por la mamaia e... Ăștia din Constanța, vă rog eu, scrieți în comentarii dacă există sau nu port în Mamaia, ca să aflăm și noi odată. Trendul tank, sunt ca un tank. Nu mă dobor, băiatul e blindat. În clipul cu greșeli în VIP, mă luasem de fata asta pentru că era setată pe mișcarea asta cu mâna prin păr. Dar nu știu care a fost faza în videoclipul ăsta, de s-a abținut că nici măcar o dată nu a făcut-o. Deci cred că putem avea un moment în care să apreciem gestul. Bravo! Tot ce avem, pentru că am muncit din greu. Ce să vezi? Nu mai am shape în jurul meu. Hauleu, ce nebun e șelarul ăsta, i-a dat diz lui Explo așa pe față. El oare să fie șarpele? Treaba e destul de subiectivă, depinde din ce tabără privești situația. Și ce pot să spun eu în legătură cu asta? Chiar dacă zice că nu mai are șerpi pe lângă el, acum îl are pe Mădălin care își bagă mâna în nas sau... Să le dau peste noastră, eu ftic pe rând, pentru șerpi am antidot. Că muncesc non-stop și când nu muncesc mă gândesc cum să rup tot. Pe TikTok, pe Insta, n-am Finsta, Stați puțin că s-a enervat Eminem acum și ne spune că n-are Finsta. Dar eu cam am, pentru că mi-am făcut un cont ăsta de mimuri și trash posting. Deci, ca paranteză, dacă vreți un follow la Rovion1 pentru memes, sunteți top. Muncesc în studio și nu mă cer, nu știi că trăiesc prezent. Mamă, cât de zombalăi sunt băieții ăștia de aici din spate, v-am zis eu. Adică se vede că au fost puși să facă asta, e un fel de coregrafie, am înțeles. Dar îmi place nesiguranța lor din privire, gen, bă, fac bine din deget sau trebuia la celălalt obraz? Marian, trebuia la celălalt... Marian, să fie, îl bag în pizda, mă. Am atâtea amintiri cu băieții mei, e party. Partea Dianei nu a avut nimic special și ca să nu ziceți că sunt mare hater, un lucru care mi-a plăcut la piesa asta a fost faptul că melodia nu a mai avut structura aia basic pe care o găseați în fiecare melodie de la ei. Adică să fie Shelly pe refren și cam aia era piesa. Acum a mai intervenit și Mădălin pe refren, Pain a mai avut o parte, aia cu Eminem, Gami SOS a mai făcut sunete de tigaie aruncată pe scări și prin asta cred că s-a diferențiat melodia. Așa că ăsta a fost tot clipul, sper că v-a plăcut și dacă da, nu uitați de povestea aia cu like, share, subscribe și un follow pe Insta și pentru cei care n-au văzut TMB, noua serie, mergeți pe canal și uitați-vă la ea.